și volubil, Papu ne povestește despre neamul din care se trage. A trăit greu și destule, bune sau rele. Viața l-a purtat în tot locul. A copilărit la Timișoara, de unde în adolescență a fost deportat în Bărăgan împreună cu familie. Apoi s-a stabilit la București și iubește orașul care i-a adus liniștea și fericirea. Vremea a trecut și Papul e acum un om ajuns la vârsta împlinirilor. Doar câteodată, când își ia pe genunchi nepoții, prin ochii trece o undă de tristețe liniștită. Aș putea scrie un roman, zâmbește el personalizând stereotipul rece. Un bucureștean la Debut 50+, mă bucur că suntem aici la dumneavoastră, mă bucur că veți participa la emisiune. Cum v-a venit ideea? Ideea a fost mai de mult. Mi-a venit ideea că aș putea și eu să particip. Eu sunt un meloman născut. De mic mi-au plăcut cântecele și toate genurile, pot să spun, de muzică. Dar n-am avut posibilitate să mă lansez și eu precum alții cântăreți care dorit asta? Mi-am dorit tare mult. Mi-am dorit tare mult, dar viața a fost așa de grea, în sensul că în momentul când eu am vrut să mă duc la liceu de muzică, da? Deci locuiam în Timișoara, zona Timișoarei, în comuna Beșenova Nouă, cam 8 km de la Timișoara, cum îi spune Dudește Noi. Directorul școlii noastre era și profesorul de muzică, Brudașcu, fost director al liceului de muzică din Timișoara chiar. El era foarte bun prieten cu fratele meu cel mai mare, care era artist pe vremea aceea. Așa, și lui i-a plăcut. Pe mine mă folosea începând din clasa a 2 până în clasa a 6 și la vocea a 4 și la vocea a 3 și la a 1 și la a 2 unde avea nevoie de mine. Și a spus fratele meu că Vasilică, ăsta e numele meu, Vasile, Vasilică, am două nume. Vasile este numele de botez din partea nașului, Anastasie e numele de botez din partea lui tatăl meu. Dar când m-a declarat la primărie, n-am mai declarat Topa Anastasie Vasile, a spus numai Topa Anastasie. Deci eu până în clasa 7 figurez în cataloge Topa Vasile. Așa. Deci în momentul când am terminat 7 clase și trebuia să mă duc la liceul de muzică din Timișoara, în 51 am avut necazul să fim deportați. Deci luați din localitate și aruncați pe Bărăgan undeva spre Brăila, pe la Urleasca, unde 5 ani de zile am avut o restricție să nu puteam să mergem nici la școală, nicăieri să ne deplasăm. Da. Atunci s-a rupt această poveste, relația asta, da, zic, cu școala, pentru că nu aveam voie să mergem la școală. 5 ani de zile ni s-a interzis. După aceea am fost nevoit să muncim din greu, nu știu. După aceea a trecut timpul, a venit timpul de armată, am plecat în armată, la grăniceri, la Oradea. În toată perioada asta ați renunțat la cântat? Nu, în toată această perioadă am cântat. Oricât de greu v-a fost? Oricât de greu, cu atât mai mult am cântat, de of, așa, și de bucurie. Ați avut o viață grea și totuși ați reușit să trăiți frumos. Cum ați reușit asta? Care v-au fost principiile? Cum ați reușit să faceți din lămâi limonadă? Da, ce se întâmplă? E bine ca omul din naștere, cum sunt eu și cum sunt și alții ca mine, să fie optimiști. Adică să nu-și piardă speranța niciodată. Iar cântecul este acela care îți alină durerea și te înveselește atunci când ești bucuros. Și în emisiunea noastră veți fi un gen aparte. Da, așa este. Noi suntem armâni. Noi ne-am păstrat obiceiurile, cântecele noastre armânești, din moși strămoși, care s-au transmis oral din generație în generație. Debut 50+ e un concurs, iar ediția la care veți participa dumneavoastră e un alt fel de concurs, un concurs între folclorul românesc și folclorul nației dumneavoastră. Da. Sunteți în avantaj? Nu pot să spun că sunt în avantaj sau în dezavantaj. Fiecare folclor are specificul lui. Într-adevăr, folclorul românesc este foarte frumos, mie îmi place foarte mult și cânt foarte mult, și folclorul armânesc al nostru, într-adevăr, este foarte frumos și este aparte. Adică e un specific mai deosebit. Și eu cred că place acest gen de muzică la multă lume.
Așadar, l-am cunoscut prin intermediul materialului realizat de colegii noștri de la TVR Timișoara pe Vasile Anastasie Topa. Bine ați venit la noi, la Debut 50 Plus, așa mai sus. Bine v-am găsit. Am văzut că destinul nu a fost atât de blând cu dumneavoastră, domnul Vasile. Așa e. Încă din copilărie și în tinerețe, se pare că toți profesorii își doreau ca dumneavoastră să deveniți un artist cunoscut. Aveați voce, cântați la cor. Așa era, de mic copil am cântat la corul școlii. Și ați plecat de aici, de la noi, din Banat. Chiar de aici, din Banat, din comuna Beșenova Nouă, acum Dudești noi. Am văzut că sunteți un bunic iubitor. Papu se zice la bunic, da? Așa se spune la noi, la macedoneni, la armâni, papu, adică tataie. Cum vi se pare folclorul românesc? Îl iubiți, am observat că iubiți și folclorul românesc. Îl iubesc foarte mult, folclorul românesc, este excepțional de frumos și de bogat. Cum credeți dumneavoastră că va primi publicul folclorul armânesc? Sper ca publicul nostru drag și cald să primească cu multă dragoste folclorul armânesc. Așadar, un vis împlinit aici la Debut 50 Plus împreună cu Vasile Anastasie Topa. E Debut 50 Plus, este tot ce-ți dorești. E Debut 50 Plus. Vară, vară, primăvară, vară, vară, primăvară, toate plugurile are, toate plugurile are. Numai plugul bade lui, numai plugul bade lui. Vârful dealului, șade-n vârful dealului. Nici nu urcă, nici coboară, nici nu urcă, nici coboară. Boiete omoară, bate boiete omoară. Ca să-și bea, nu știu ți să-i fac mărata, inima vaia. Crec, Johnny, crec, creapă-și plescănea, da, da, la tine, Johnny, nu va să-i meda. Crec, Johnny, crec, creapă-și plescănea,